Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto, numele meu este Nina, pentru toți cei care nu mă cunosc și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură generală pentru... Foarte interesante cărți. O lectură generală pentru perioada cuprinsă între 15 și 31 ianuarie 2025. De ce fac acest lucru? Cei care sunteți abonați de ceva vreme știți că nu prea fac decât în ocazii excepționale sau atunci când au loc evenimente astrologice, astronomice importante, cum am avut și acum pe 13, a fost prima, cel puțin pe partea asta a globului unde mă aflu eu, am avut parte de prima lună plină a acestui an, luna lupului, o lună plină în Rac, cu un Marte retrograd în Rac, care într-un fel sau altul, eu aș spune că mai mult îl vor resimți mai puternic zodiile cardinale, cum ar fi Berbec, Balanță, Rac sau Capricorn, dar această energie lunară vine cu multe aspecte importante de care va trebui să ținem cont cu toții, și anume să revenim la anumite situații nerezolvate, la anumite teme relaționate cu familia, cu casa, la închiderea de etape, de situații care au o legătură cu ceva ce noi am început undeva în luna lui iulie a anului trecut, 2024. De asemenea, în această perioadă o să fim un pic mai sensibili, o să fim un pic mai introspecți, gândim un pic mai mult înainte de a lua niște decizii sau pur și simplu intuiția va fi la cote maxime. În ceea ce privește pe voi, dragilor din Gemeni, trebuie să vă spun că această primă lună plină anunță un an cu multe schimbări. Această lună plină, în mod intenționat, te va îndemna să înveți să te valorezi mai mult, să te pui pe tine în valoare. Și trebuie să vă spun că este un moment tare bun de a vă stabili noi planuri și noi proiecte. Și acum, revenind la energia voastră, dragilor, în această perioadă de 15, până pe 31 ianuarie, avem cifra 3 care paradoxal se repetă. Da? Se repetă. Și avem zodia Vărsător și zodia Pești. Foarte interesant. Haideți să le studiem pe amândouă. Faptul că se repetă cifra 3, asta îmi vorbește foarte mult de comunicare, de intuiție și de, prin folosirea unei bune intuiții, îți vei da seama de ceva important. Ne vorbește de o creștere, de optimism, de spontaneitate și de acea situație care implică de multe ori mai mult de o persoană. Unii dintre voi, având Vărsătorul aici, aș putea spune că sunteți un pic mai rebeli. E posibil să vreți să vă achiziționați poate anumite gadgeturi de-astea futuriste, vreun mobil, telefon mobil sau vreun calculator sau tot ce ține de, în general, de tehnologie informatică, probabil. Și de asemenea spune că sunteți un pic, cum am mai spus, un pic mai rebeli. Sunteți poate unii dintre voi interesați poate să ajutați și pe alții în rezolvarea anumitor probleme sau, dacă vorbim de zodia Pești, sunteți poate mai empatici, un pic mai răbdători și... chiar dacă treceți prin anumite situații mai dificile, se pare că le veți suporta cumva un pic mai bine decât în mod normal. Și unii dintre voi posibil chiar să dezvoltați o anumită înțelepciune și să vă dați seama că de fapt nimic nu este etern și că indiferent ce situații traversați în acest moment, ele odată și odată tot se vor termina. Acum, avem văduva neagră, da, avem acest păianjen, văduva neagră, care îmi vorbește de anumite trădări, dar vine și cu o atenționare. O atenționare vis-a-vis de o relație toxică sau o situație toxică. Mare atenție cu rețelele sociale, dragilor.
Mare atenție cu cine aveți conversații, cu cine discutați. Încercați să nu dați curs la tot felul de oferte bombă prin intermediul internetului și trebuie să vă spun că totuși perioada asta, sfârșitul ăsta de ianuarie, pentru unii dintre voi totuși veți avea așa un pic de vibrație joasă, da? Acum, către sfârșitul lui ianuarie, aș spune că informația va face toți banii. O anumită informație te va ajuta să soluționezi o anumită problemă. Iar asta te va face să te redirecționezi sau să îți dai seama că trebuie să te repoziționezi vis-a-vis de o anumită problemă, de o anumită situație. Da? Este vorba despre noi direcții, despre noi planuri. Dar în special, mare atenție, cum am mai spus, cred că asta ar fi atenționarea cea mai mare. Nu știu, poate unii dintre voi vreți să cumpărați ceva la mâna a doua, poate vreun calculator, ceva tehnologic. Mare atenție, pentru că nu e chiar tocmai bine aspectat. Haideți să vedem pe plan profesional ce vine pentru voi, dragii mei. Și avem un cavaler de monede care îmi spune că în ultima perioadă nu prea te-ai gândit așa să schimbi jobul și poate unii dintre voi chiar ați încercat să căutați în locuri unde de obicei voi cunoșteați foarte bine respectiva meserie, respectiva activitate. Avem un 10 de cupe și un 3 de bâte. Un 10 de cupe care îmi spune pe plan profesional că tu de fapt ai importanța ta acolo la locul de muncă unde îți desfășori tu activitatea, deci oamenii de acolo chiar au încredere în tine, doar că eu aș spune că cei care veți căutați un loc de muncă, sunteți în căutarea unui job, vreau să vă spun că cât de curând veți găsi un job destul de satisfăcător și încă totuși sfârșitul ăsta de ianuarie veți fi în așteptare, dar va fi o așteptare productivă. De ce? Pentru că deja parcă lucrurile încep să se miște. Cu 3-ul ăsta de bâte. Da? Deci e o situație care deja începe să se desfășoare. E posibil chiar să obțineți un răspuns, probabil ori în urma unei călătorii, ori pur și simplu așteptați un răspuns la, nu știu, poate vreți să mai studiați ceva în plus. Faceți, așa în general sunteți dispus să faceți, să depuneți tot efortul pentru a vă îmbunătăți situația profesională. Acum cu bănuții. Cu bănuții aș spune că ați avut o perioadă în care veniturile v-au cam crescut. Nu știu, ori că ați avut vreun noroc așa, ori că va pica vreo moștenire sau va veni niște bani din trecut. Cumva ați avut strictul necesar, nu a fost nici prea, nici foarte, ca să zic așa. Lucrurile au fost destul de bune pentru voi. În prezent sunteți ca un rege de bâte sau poate e posibil să aibă legătură anumite zodii de foc, berbec, leu, săgetător, să aibă ceva legătură cu viața voastră financiară. De ce? Pentru că îmi vorbește de istețime, ca istețimea necesară să obții anumite lucruri care pot conduce la un câștig de bani. Așa că ești pe drumul cel bun și din câte văd, cavalerul ăsta de bâte îmi spune că surprize bănești, adevărat, nu cantități foarte mari, dar sunt bune. Da, și ar trebui să vă mențineți cât mai ponderat, să nu cheltuiți impulsiv și să vă luați așa după tot felul de lucruri înșelătoare, așa cum bine am văzut încă de la începutul lecturii. Haideți să vedem cu dragostea cum stați cei care sunteți într-o relație.
Se pare că munca pentru unii dintre voi a putut interveni într-un mod, aș zice, un pic negativ. Dar, cumva ați fost foarte atenți la alte lucruri decât la relație. Dar trebuie să vă spun că apare un paradox aici. De ce? Pentru că chiar dacă voi ați fost un pic mai atenți și mai ocupați cu munca, veți găsi un echilibru. De ce? Pentru că veți avea un succes. Dacă nu voi, perechea voastră. Un succes pe care cumva îl veți celebra împreună. Șasele ăsta de bâte îmi spune că cumva vor apărea îmbunătățiri în relația voastră și nu știu dacă pentru unii dintre voi cumva nu este vorba despre un copil sau de aflarea că veți avea un copil și în felul ăsta lucrurile cumva se schimbă și deja lucrul ăsta întărește și mai mult relația voastră. Acest paș de cupe, dacă nu vorbește de venirea pe lume poate a unui copil sau existența unui copil, îmi vorbește atunci poate de o hotărâre de a face oficial relația voastră, da, o logodnă serioasă sau cei care sunt deja într-o relație, acest paș vine cu o veste bună pentru voi, ca și părtași la această relație, da? Pentru voi amândoi. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri. Cei care sunteți singuri, ați avut o perioadă în care toți ziceați, dom'le, o să-mi fac timp, dar erați ocupați poate cu munca, cu făcutul banilor și nu prea v-ați făcut voi așa mult timp pentru a găsi pe cineva. Și încă sunteți ocupați. Deci e posibil unii dintre voi să fi investit foarte mult efort, foarte multă muncă într-un anumit proiect și sunteți nerăbdători ca acel proiect să înceapă să dea rezultate. Trebuie să vă spun că ceva rezultate vor apărea, dar din păcate trebuie să vă spun că până la sfârșitul lui ianuarie, dragilor, nu sunt șanse să găsiți pe cineva. De ce? Pentru că sunteți foarte focusați, în primul și în primul rând, pe ce vreți voi să realizați. Atât șaptele de monede cât și pusnicul îmi vorbește tare mult de, nu-ți place să pierzi timpul. Nu îți place să pierzi timpul în lucruri în care tu consideri că parcă nu vezi rezultate. Da? Și chiar dacă, trebuie să vă spun, că sunt șanse ca o anumită energie, o anumită persoană cumva să se îndrepte către voi, totuși voi cu pusnicul aici, aș spune că foarte interesant este că e posibil să apară cumva în viața voastră cineva din trecutul vostru. Orică e vreun fost, orică e vreo fostă, orică e o persoană pe care voi, chiar dacă n-ați avut niciun fel de legătură intimă cu această persoană, dar o cunoașteți de foarte multă vreme, totuși, chiar dacă apare în viața voastră, nu sunteți voi chiar așa deschiși. De ce? Pentru că sunteți un pic, parcă vă uitați în trecut. Parcă vă uitați în trecut și vă puneți întrebarea aia înțeleaptă, doamne, dar de ce e fost? De ce are această titulatură? De ce a ajuns să aibă această titulatură de fost sau fostă? Și cumva sunteți foarte introspectivi și vă puneți foarte multe întrebări. Nu veți lua așa. Chiar dacă poate vi se va propune o reluare a relației, nu o să fiți voi chiar așa rapizi. Da? Veți încerca să vă găsiți răspunsurile în propriile voastre experiențe vis-a-vis de respectiva persoană.
Acum, care sunt mesajele pentru voi în acest final de ianuarie? Acolo jos în întuneric vei găsi acea lumină. E o carte asemănătoare, mi se pare că și la Taur am găsit-o, mesaje asemănătoare. Ce se întâmplă? Unii dintre voi încă țineți în interiorul vostru anumite lucruri negre, anumite întâmplări negre din viața voastră, le-ați încuiat acolo într-un sertar în întuneric și poate din teama și frica de a nu simți încă o dată acea durere profundă, nu umblați la ele. Numai că trebuie să vă spun un lucru. Per general, nu neapărat numai în zodia voastră, deci per general pentru tot zodiacul, perioada pe care noi o traversăm este o perioadă în care tot ce este murdar, tot ce este negativ trebuie să iasă la suprafață, trebuie vindecat, trebuie rezolvat. Pentru că avem această conjunctură atât astrală cât și numerologică, din toate punctele de vedere, dacă o luăm, toate ne spun că cam același lucru. Deci trebuie să rezolvăm situații care noi le-am tot amânat, pentru că ele, așa cum bine ne spune și acest mesaj, acolo jos în întuneric, acolo unde tu nu vrei să ajungi, de fapt, vei găsi lumină. Trebuie rezolvate anumite situații care vouă v-au creat. E adevărat, o stare de neplăcere, o stare de angustie, dar nu mai poți să le amâni. Dar trebuie să rezolvi anumite situații tocmai pentru a putea să primești acea lumină necesară. Și mai avem de asemenea încă un mesaj care ne spune: explorează teritorii necunoscute și descoperă noi posibilități în acea imensitate a Universului. Dar mai întâi trebuie să scapi de toată energia negativă, să scapi de tot ceea ce este întunecat în interiorul tău, în mintea ta, în situațiile cu care te confrunți, pentru a descoperi teritorii și noi posibilități pozitive pentru tine. E ca și cum ai spune: dom'le, dacă reușesc să rezolv problema asta, atunci limita este cerul. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că v-a plăcut, poate unii ați rezonat, poate unii nu. Eu oricum vă mulțumesc tare mult pentru prezența voastră, vă mulțumesc tare mult pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru comentarii, le aștept în continuare de la voi, iar toți cei care încă nu v-ați abonat și poate ați rezonat sau poate vă place acest tip de lectură de tarot, eu vă aștept cu mare drag să vă abonați, să fim aici împreună în această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Așa că, dragilor, până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc multă energie pozitivă și, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!